Ce faci aici? O verific să văd că e prea ieftină mașina asta. BMW X3 la super preț, rata doar 200 de euro pe lună, am fabricație 2012, motor 2.0 diesel, 184 de cali, X-Drive. Mașina se prezintă foarte bine. Prețul mașinii este de doar 11.000 de euro. Aveți garanție 12 luni de zile, motor și cutie. Haideți să vedem partea de interior. Interiorul acest BMW este foarte întreținut. Avem navigație mare, dublu climatronic, comerț pe volan, computer board, kilometri 210.000, cutie automată, pilot automat, senzor de parcare față-spate cu park assist, panoramic până în spate, scaune din piele. În luna august puteți să cumpărați o mașină în rate chiar și cu contractul de muncă din străinătate. La acest BMW pe partea din spate avem senzor de parcare, portbagajul cu soft close. Este un SUV de familie, portbagajul destul de încăpător. Haideți să vedem partea din față. După cum v-am spus deja, prețul